Hei, salut, sunt Maria, iar azi o să filmăm al doilea episod de Clash of Clans. Deci... Să vedem... Deci m-a atacat cineva, m-a bătut pe ăsta. Hai să vedem. Ce să zic. Deci o să luăm iară. Văd că a început. Nu. Mai e un pic. Așa. Eu sunt pe locul 2. Așa. Deci hai să vedem cum să-l batem pe Messi. Cu Dragon îl batem. Vezi că îl batem. Hai să vedem și pe ăsta, pe Migos. Și pe ăsta îl batem. Uite așa. Și hai să vedem pentru contul mic. Contul mic să atacă hâltează. Greu să dea se poate. Așa. Să dăm și un atac. Că tot nu avem ce să facem. Dar mai întâi să vă arăt planul. Planul este unul de level 1 abia făcut. Avem un lider bun. Deci dacă vreți să intrați, vă așteptăm cu mare plăcere. Așa, să-i dăm atacul. E prea bun, nu pot să-l bat. Bat? Nu îl bat. Nu-l bat. Tată, cum se face? Eu o să atac doar pentru resurse. Așa, să continuăm. Deci, așa, acum să atacăm. Eu de fapt atac doar pentru resurse, nu am nevoie de cine știe ce trebuie.
Deci dacă v-a plăcut să apăsați butonul de like, iar să nu uitați de clan. Deci strângem câțiva mulți membri.